Salut, eu sunt Alex și acesta este canalul meu de YouTube. În această poveste vă voi arăta cum am luat primul meu 10 la matematică. Hai să începem cu începutul. Era o zi de vineri și trebuia să dăm test la matematică. Nu mai știu exact ce oră aveam, dar toți copiii învățau acolo și făceau copiuțe. Numai eu învățam așa cum trebuie. Ei toți copiuțe în maxim. Vine și trebuia să așteptăm pe doamna să vină că era pauză. Stăm să termină pauza și așteptăm. Și intră în clasă cu subiect. Ne adunăm și noi în clasă, vine și asta după ceva timp și ne împarte subiectele. Nu erau cine știe ce subiecte, dar era matematică, totuși. La subiectul 1 am făcut așa rapid, în 10 minute. Era subiectul 2, la subiectul 2 aveam jumate așa și îi zic la Viorel să-mi dea și mie copiuța. Îmi dă cu Viorel copiuța și am copiat de acolo, în 5 minute am terminat tot. Am zis că hai să vă arăt și vouă cum era testul. Nu era cine știe ce. La primul subiect erau 5 exerciții și la 2 la 3 exerciții. Dar totuși era greu. Și nu oricine putea să facă un test de la matematică, mai ales cu profesoara asta. Mai stau 10 minute, termin testul și mă duc să-l dau. Ea zice că să mă mai verific, dar nu mai am ce să mă verific. Mă duc, îi las acolo și mă duc să ies afară, în pauză. Și a doua zi vine cu lucrările. Și începe. Viorel 8, Andrei 9, Alexandru 5, Alex 10. Ce fericire era când am auzit de 10-le la. Nu mai puteam de fericire, Am întrebat-o pe doamne, sigur 10? Da, sigur, Alex, sigur. Morala povestii de azi e că dacă ești deștept, ești deștept, dar dacă mai ai și un coleg de ăsta deștept și ești și mai deștept. Și hai că vă las. Hai, ceau. Și să nu uitați de like și subscribe. Hai, pa!